Bun găsit la Gândul News, sunt Oana Svoboda, iată care sunt cele mai importante informații. Mai mulți bani de la stat pentru pensionari, copii și persoanele cu dizabilități. Guvernul a aprobat astăzi pachetul de măsuri sociale prin care majorează punctul de pensie cu 10%, indemnizația pentru pensionari cu 20%. Cresc alocațiile și se acordă indemnizații speciale persoanelor cu dizabilități. Stabilim majorarea punctului de pensie cu 10% începând cu luna ianuarie a anului viitor, de la 1442 lei, cât este în prezent, la 1586 lei. Majorăm alocația de stat pentru copii și instituim acordarea anul viitor a unei indemnizații suplimentare pentru persoanele cu dizabilități, respectiv a 13-a indemnizație. Mai exact, alocația de stat pentru copii crește la 600 de lei pentru copiii în vârstă de până la 2 ani sau până la 3 ani în cazul copilului cu dizabilități. De asemenea, alocația de stat va crește la 243 lei pentru copiii cu vârstă între 2 și 18 ani. România poate adopta euro cel mai devreme în 2029, Florin Georgescu, prim viceguvernator al BNR, afirmă că următorul raport privind trecerea la euro a României va stabili drept ținta anul 2029, o amânare ce cumulează 15 ani față de termenul inițial, respectiv un decalaj de 22 de ani de la intrarea în Uniunea Europeană. În 2029 se vor împlini 30 de ani de când moneda euro a fost cotată pentru prima dată la București la un curs de 13.000 de lei vechi. România va extrage gaze naturale din Marea Neagră. Anul viitor vor intra în sistemul național aproximativ 1 milion de metri cubi de gaze naturale și urmează ca până în 2026 să fie modernizate și construite capacități de stocare, astfel încât să avem primele gaze din Marea Neagră din acel perimetru intrate în Sistemul Național de Transport. Ministrul Energiei, Virgil Popescu, transmite că România va beneficia de circa 10 miliarde de metri cubi pe an de gaze naturale, care vor fi extrase din Marea Neagră din 2026. Prima demisie din cabinetul Ciucă, Florin Roman, și-a anunțat demisia din funcția de ministru al digitalizării într-un mesaj publicat pe Facebook. El spune că nu a vrut să afecteze activitatea executivului prin scandalul public în care a fost implicat în legătură cu studiile din CV. Concret, acesta a fost acuzat că și-a trecut în CV că este licențiat al Universității Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca, în vreme ce el a urmat cursurile unui colegiu din Alba Iulia. Virgil Popescu va prelua interimar ministerul. Insor și viscol în Dobrogea, meteorologii au emis o avertizare cod galben valabilă până joi la ora 14. Vor fi precipitații predominant sub formă de nisoare și local se va depune strat de zăpadă. Vântul va avea intensificări cu viteze de 40-45 de km pe oră. În schimb, pe litoral, precipitațiile vor fi mixte, iar rafalele vor ajunge și la 60 de km pe oră. Potrivit Administrației Naționale de Meteorologie, astfel de fenomene vor fi pe arii strânse și în estul Munteniei. Știrile continuă pe site-ul nostru gândul.ro, pe Facebook-ul Gândul și pe canalul nostru de YouTube. Nu uitați, ne puteți urmări și pe Instagram. Numai bine!